Bună la toți, cu voi este Andrei Game și astăzi o să ne jucăm în Workout the Pizza. Aici este Double Time și suntem împreună cu Cristian. Eu mi-am pierdut contul și mi-am făcut altul. Stai că să închid sunetul. Că se închide sunetul. Bravo. Ok, acum eu arăt așa, Cristian așa. Eu o să mă angajez acum repede la casier. Așa. You order, please. Cristian, lucrezi cu mine? Eu văd. Adună. Deci eu vreau. Acuș că eu să-i dau asta aici. Acuș și fac Luxtean aici. Alegeți o pizza? Nu, eu nu vreau, eu vreau asta. Hai apăs. Am apăsat. Acum? Gata. Acum Cristian și-a comandat una de asta. Dar poți mai comandă încă una de asta pentru mine. Adică las, nu mai comanda. Și întâlni paharul. Trebuie să-l aduc, du-te acasă. Nice to see you. What can I do? Așa, încă o pizza de asta. Acolo o fată lucrează, dar văd că nu lucrează. Hai aici să facem. Și o pizza cu de asta. Cum venim aici. Dar nu vrea nimic. Aia cât. Hello, welcome to World of Pizza. Tu ce lucrezi, Cristian? Eu lucrez la dus. Știu cu camionul. Da, știu. La dus acolo. De mă nervează fata asta. O întreb pe fata asta. Andreea, Ce? de ce să fac asta? Apăs. Și acum? Ce s-a întâmplat? Nimic. De- Așa. deci facem. Întrebăm pe acesta. El se uită acolo sus. Și o pizza cu de asta. Acolo cineva lucrează măcar. Nu, nimeni. Adică una își face de cap. Fată, mă nervezi tu. Tu, fată, de mult mă nervezi. Hai, stropești. Of, Doamne, nici nu știi să fac. Asta o punem aici, asta tot aici. Pentru că fata asta nu știe nimic să facă. Așa, acum punem așa. Da, deci aia cât să ducem. Două de astea trebuie. Așa, punem aici. Două de astea cu de asta. Una cu ciuperci. Una așa, încă una cu ciuperci. Close. Și încă una cu salam. Acum le punem aici. 172 de coins. Cristian, tu faci acolo? A, da, chiar cu faci. Te-ai lovit? Nu. Acum punem așa. Deci vedeți că fata asta a fost la noi și a comandat. Uitați-o. Nu vedem fetele astea. Și să-mi strici toată afacerea. Dar ce fată cu tine?
Gata. Super. Cristian, tu lucrezi? Acum plecăm aici la împachetat. Să vedem dacă... nu face nimic. Nimeni nu face nimic. Trebuie iarăși eu să mă ocup de tot. Dacă te ajut eu. Nu, lasă, nu mă ajuta că eu aproape de mine. Ar trebui să mă ajut să livrez pizza. Mă duc să... Cristian, adu de asta albă, pentru că avem 0. Bine. Aduc cu viteză la mine. Ia uite, mă, un camion. Merg 15. Nu mai merge. Asta e din altă țară. Ok, acum plecăm. Aici nimic încă. Dar ce scoște? Asta trebuie să o punem acolo. Cristian, adu-te rog și de asta. Adu de alea albe, adu de asta verde, adu galben, adu roșu și adu de asta. Las că acolo ne arată. Bravo. Deci, ați mai văzut-o pe fata asta cu avocado. Și da să facem aici pizza asta. Pizzele astea. Facem... da. Să duc și verde? Da, adu și verde, te rog. Și galben trebuie. Și roșu. Uite, de asta. De asta. Am luat. Stai aici să văd ce să mai iau. Așa, așteptăm. Bine, eu și roșu și să mă duc? Da. Iau mult roșu. Dar ar trebui să iei mult roșu și mult galben. Eu doar 2 galbene. O să încap toate acolo, Cristian? Nu știu. Ok, hai să împachetăm aici repede. Ce se întâmplă aici? Ok, lasă. Andreea. Wow, da, ce-am făcut eu? Andreea. Asta ce înseamnă? N-am idee. Player chicken from my game. Asta o ducem acolo, dar stai că nu spune. Nu vrea să spună. Cât spune? Da. Am zis sfatul să o lași aici. Spui pizza asta aici. Și asta se duce aici. Hello. Hello? Mulțumesc. Nu știu ce Prea înseamnă aproape asta. nu mai încap. Eu plec. I need to go. Bye. Jed. Bye.
Andreea nu mai încape. vei? Da. Tot timpul am strâns. Dar ce? Avem Da. turmă. Cristian, ar trebui să aduci mai repede pentru că fata asta își face de cap. Uite, băi, am ieșit din asta. Și am format un carton de ăsta, știi tu. Andreea m-a blocat. Bă, te-ai blocat? Avem pizza. Să facă aici pizzele. Ori nimeni nu face nimic. Nimeni nu face nimic. Ăla se îmbracă. Gata, am ajuns. Fata aia. Ăsta e ultimul cumpărător. Fac. Ai ajuns? Repede pune, pentru că chiar avem nevoie. Hai să ne uităm cum acolo să fac astea. Ia, ai dus 4. Eu mă duc acasă. Și tu ce acasă? Nu te mai duci. Trebuie să mă duc acasă. De ce? Pentru că e noapte. Mulțumesc! Mi-am dat bonus. Eu mă duc cu jupul meu. Jup, da. Mă dă cu un ami de icuși. Cu busul. Andreea, mai iei? Andreea. Da, te iau. Oh. Ce faci? M-am ușuzat pe capotul. Păi nu așa. Am ușat. Acum să-i fac lui Cristian. Ia cât așa. Poftim, ține. Cum închidem chat-ul. Doar la mine? Doar la mine? Da. Asta nu știu cui. Nimeni aproape nu trăiește. Ia, mă tem ca să iei. De ce mi-ai pe rândul? Ăla-i. Rândul ăsta. Asta e casa mea. Cred. Nu. Aia era casa de. Wow, mi-a dat un cadou acum. Ui. Parcăm aici mașina. Nu parchez cam bine. Să parchez eu. Da. Nu am nevoie de ajutor. Ui, da. Eu am o comandă. Și-o scuză. Eu mă duc acasă, papa. Ding dong, ding dong. Și am împarcat mașina. Un cadou ne-o dat. Asta e, nu-l deschid. Hai să deschid și eu cadou. De repede să deschidem cadou, vă arăt casa și deja... Ne-a dat un raft. Cam acesta a fost videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like și să vă abonați la canalul meu. Pa!